Deși suntem la jumătatea lunii aprilie, la peste 1700 de metri altitudine a nins, iar vestea că pârtiile din Valea Dorului sunt într-o stare perfectă s-a răspândit repede printre pasionații sporturilor de iarnă. Așa că Sinaia a fost weekendul trecut stațiunea preferată a turiștilor iubitori de zăpadă. La altitudini mari, vremea a fost capricioasă, iar dacă dimineața a fost senin, la orele prânzului ceața și un val de aer rece au dat de furcă turiștilor aflați pe crestele montane. Pârtiile au fost perfecte pentru turiști, aceștia spun că vor mai putea schia până în mini-vacanța de Paște. Cum e astăzi aici? E bine, cam ceață, dar e bine. A venit ceața, din păcate. Cum e zăpada? E bine, încă e destul de multă. Destul de consistentă. Se schiază. Se mai topește, dar e încă bine. O să vii și până în preajma Paștelui? Sigur, cred că mai mult ca sigur. Cum un pic de ceață, în rest totul e super. Dimineața a fost frumos. De dimineața a fost foarte bine, mult mai senin, zăpada bună, pârtiile temai pomenite. Se schiază în condiții bune. Încă 2-3 săptămâni suntem prezenți. Deci aici cei care vor veni mini în vacanța de Paște, sigur, luați schiurile și clăparii și mai ales căștile. Valul de frig și ceață i-a determinat pe o parte dintre turiști să aleagă preparatele calde din restaurantele aflate la poalele muntelui. Aceștia spun că nu-și refuză nicio plăcere, mai ales când vine vorba de mâncare. Ne aducem și prieteni de peste tot, bineînțeles, de data aceasta din Olanda. De ce nu? Ca să guste bucătărie românească ca la mama acasă. Cum sunt preparatele? Absolut gustoase, preparate de casă, azi am mâncat cum mi-a trecut la proțap, fantastic. Chiar dacă a fost puțin ceață, să spunem așa, cum v-ați distrat, ce ați făcut? Nu ne-a deranjat ceața, am mâncat și până la cota 2000 și acum am spus să venim să stăm puțin pe terasă, după cum se vede, începe să se ridice ceața și vedem în sfârșit muntele. Deocamdată, pârtiile de altitudine din Valea Soarelui sunt singurele care au scăpat neatinse de temperaturile de primăvară. Stratul de zăpadă măsoară peste 40 de centimetri. Turiștii care vor veni la munte în mini-vacanța de Paște se vor mai putea bucura o bună bucată de timp de pârtiile de altitudine de la Sinaia.